Ce faci, mă? Dar ce face, mă, cățelul, mă? Ce faci acolo, mă? Ce face, mă, acolo? Cățelul, mă, dar ce faci, bă? Bă, n-auzi, bă? Unde fugi? Unde fugi? Acolo stai tu? Hă? Acolo stai tu? Ia să vezi. Acolo stai tu? Bă, dar ești frumos, bă, da, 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 da. Ce-ți place? Da, ce-ți place, da. Da, ce scoți așa limbuța, a? Dai din codiță, mă? Hai, dă lăbuță. Dă lăbuță. Da. Da. Frumosule. Da, tu dai lăbuța, îți place să dai lăbuța. Opa. Gata.